Dacă vrei un fertilizant natural, gratuit și de 10 ori mai puternic decât orice găsești în comerț, ai nimerit bine. În acest butoi se află secretul către o recoltă uriașă, fără chimicale, fără costuri și fără limite. Haide să-ți arăt cum să-l faci și cum să-l folosești. Pentru acest fertilizant am ales un butoi mai mare, are 220 de litri. Ce trebuie să facem este să-l umplem cu iarbă. O treime din acest butoi trebuie umplut cu iarbă. Eu am tuns iarba într-o zonă a proprietății și am folosit iarba din acea zonă ca să umplu butoiul. Al doilea ingredient pe care îl vom folosi este urzica. Se știe că urzica este foarte bogată în substanțe nutritive pentru plante, în special în azot. Punem 20% din volumul butoiului urzică tânără. Al treilea ingredient pe care îl punem în butoi este gunoiul de pasăre. Ăsta e un gunoi de pasăre bine putrezit și punem din gunoi de pasăre încă 10-20% din volumul butoiului. Se poate pune și gunoi de graj în loc de gunoi de pasăre sau compost vegetal. Dar gunoiul de pasăre este mai bogat în azot, ceea ce oferă un avantaj. Mai adăugăm în butoi și resturi de bucătărie, aproximativ 10% din volumul butoiului. Când mă refer la resturi, sunt coși de banane, coși de morcov, coși de cartofi, coși de ouă, resturi organice din bucătărie, la asta mă refer. Pe urmă venim și umplem butoiul cu apă. Ca ultimă etapă, trebuie să pregătim o soluție pe bază de drojdie pentru a accelera fermentarea fertilizantului și pentru a-l îmbogăți cu microorganisme benefice. Luăm o drojdie proaspătă de 100 de grame, punem o lingură de zahăr, venim cu puțină apă și încercăm așa să amestecăm totul până se face ca o pastă. Turnăm soluția de drojdie în butoi și pe urmă amestecăm puțin. Punem capacul peste butoi și așteptăm cel puțin 7 zile până putem să folosim acest fertilizant bogat. Au trecut 7 zile de când am pus acest butoi la fermentat. Fertilizantul lichid ar trebui să fie pregătit. Haideți să dăm capacul jos și să vedem cum arată. Mirosul nu este plăcut deloc. Este un miros foarte puternic, dar asta este în regulă. Nu, așa ar trebui să fie de fapt. Să fie un miros neplăcut și puternic. Vedeți că lichidul are o culoare verzuie, închisă, și iarba și resturile care le-am pus aici, ingredientele pe care le-am pus, au început să intre în descompunere. Acesta este un fertilizant lichid foarte puternic. Este ideal pentru orice gospodărie. Eu aș recomanda tuturor grădinarilor ca să facă un asemenea butoi, fiindcă de aici vor avea fertilizant nelimitat. Vor putea folosi fertilizantul de aici la nesfârșit atâta timp cât alimentează butoiul. Acum haideți să vedem cum se face diluția. În acea găleată albă am pus 10 carafe din acestea de apă de fântână și acum din acest butoi luăm o carafă de soluție.
Acest fertilizant lichid este foarte bogat în micro și macroelemente, este foarte bogat în azot, este foarte bogat în fosfor, în potasiu, dar și în microelemente, făcându-l un fertilizant absolut excelent pentru toate plantele, pentru toată grădina. După ce am luat o carafă de soluție, torn peste cele 10 carafe de apă de fântână. Vedeți cât de concentrată este soluția, că imediat a colorat foarte mult apa. Deci are o concentrare foarte mare, este foarte bogată această soluție. Și acum haideți să vă arăt cum se folosește. Am ajuns la roșii. Per plantă putem să punem până la 500 de ml de soluție, odată la udare. Și o să udăm acum roșiile. Și nu numai roșiile, dar înainte vreau să vă spun că această soluție poate fi folosită pentru a uda plantele, dar și pentru a le stropi. Diluția rămâne la fel, sau mă rog, diluarea, doar că vă rog ca înainte să stropiți foliar plantele, să strecurați soluția, să nu rămână impurități, să nu rămână ceva ce v-ar putea bloca pompa de stropit. Ai putea să mă întrebi, dar de ce să folosesc acest gen de fertilizant lichid când aș putea să cumpăr din fitofarmacie un fertilizant chimic? Ei bine, pentru că un fertilizant chimic într-adevăr își face treaba pe moment, dar îți distruge solul. Mai exact, îți distrug microorganismele din sol. Acelea vor fi distruse, acelea vor fi omorâte. Și microorganismele benefice din sol sunt cele care dau viață grădinii tale, dau viață solului. Dacă pe acelea le omori, anii viitori de grădinărit, cu siguranță vei avea un sol mult mai sărăcăcios și mult mai puțin fertil. De fapt, nici nu trebuie ca să te uiți foarte departe. Uită-te în agricultura convențională să vezi cum terenurile agricole de peste tot din lume au randamente din ce în ce mai mici și topsoil-ul, adică substratul de vârf, tot se micșorează până când într-un final va dispărea din cauza fertilizanților sintetici chimici. De aceea acest gen de fertilizant este ideal pentru că îți hrănește plantele și încurajează apariția bacteriilor benefice, microorganismelor benefice din sol. Acum haideți să vorbim despre frecvența de utilizare. Eu aș recomanda să utilizați acest fertilizant odată la 7 zile pe tot sezonul de creștere a plantelor. Pe tot parcursul sezonului de creștere a plantelor. Puteți să-l folosiți atât prin stropire foliar, dar atenție să stropiți doar dimineața sau seara, nici de cum în timpul zilei, și atât prin udare. Udare la rădăcină, 3-400 de ml per plantă, odată la 7 zile, este ideal. Dacă pământul e sărăcăcios, puteți să puneți chiar jumătate de litru de soluție diluată per plantă. Ați văzut cum se face diluția? Și totul va fi bine. Mai putea întreba de asemenea și când rămân fără soluție ce fac? Păi, ce faci? Adaugi mai multă apă, adaugi mai multe ingrediente, adică mai mult gunoi de grajd sau gunoi de găini, mai multe iarbă, mai multe orzici, mai multe resturi de bucătărie, exact ceea ce am băgat noi în butoi. Și așa tot timpul, tu dacă readaugi aceste ingrediente și pui apă, fermentația va avea loc și vei avea tot timpul acest gen de fertilizant în grădina ta. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să-i dai un like, te rog să te abonezi, distribuie și prietenilor tăi, mă ajută foarte mult. Lasă-mi, te rog, în secțiunea de comentarii un comentariu, să vorbim și acolo, să ne cunoaștem. Scrie-mi, te rog, tu ai mai folosit acest gen de fertilizant. De asemenea, spune-mi de unde ești, să comunicăm un pic și
îți doresc toate cele bune. Ne vedem data viitoare. Ciao!